Marketingul afiliat este o strategie de marketing digital prin care o companie colaborează cu persoane sau alte companii afiliați pentru a promova produsele sau serviciile sale. În esență, afiliații își folosesc resursele, cum ar fi site-urile web, blogurile, canalele de social media sau listele de e-mail pentru a atrage clienți și a genera vânzări pentru compania principală. În schimb, acești afiliați primesc o comision pentru fiecare vânzare sau acțiune realizată prin intermediul eforturilor lor de promovare. Principiul de bază al marketingului afiliat constă în parteneriatul dintre un comerciant și un afiliat. Comerciantul pune la dispoziție linkuri unice de afiliat care conțin un cod de urmărire specific pentru fiecare afiliat. Atunci când un vizitator face click pe acel link și finalizează o achiziție sau îndeplinește o altă acțiune convenită, cum ar fi înscrierea la un newsletter, afiliatul primește o recompensă financiară. Unul dintre principalele avantaje ale marketingului afiliat este costul redus pentru comercianți. În loc să investească sume mari în campanii de publicitate fără garanția succesului, comercianții plătesc doar pentru rezultatele efectiv obținute. Acest model de plătește pentru performanță face ca marketingul afiliat să fie o opțiune atractivă pentru multe companii, în special pentru cele care doresc să-și maximizeze ROI-ul, Return on Investment. Pentru afiliați, marketingul afiliat oferă oportunitatea de a genera venituri pasive. Odată ce un afiliat a creat conținutul de promovare și a integrat linkurile de afiliat, acesta poate continua să câștige comisioane pe termen lung, pe măsură ce vizitatorii accesează și achiziționează produsele sau serviciile promovate. Astfel, marketingul afiliat poate fi o sursă constantă de venit pentru bloggeri, influenceri sau orice altă persoană cu o prezență online semnificativă. Pentru ca o campanie de marketing afiliat să aibă succes, este esențial ca atât comercianții, cât și afiliații să fie selectivi și să colaboreze cu parteneri care se aliniază valorilor și publicului lor țintă. Comercianții trebuie să se asigure că afiliații lor sunt credibili și au o reputație bună, în timp ce afiliații ar trebui să promoveze produse și servicii în care cred și pe care le consideră utile pentru publicul lor. Pe lângă acestea, platformele de marketing afiliat joacă un rol crucial în facilitarea acestei colaborări. Aceste platforme oferă instrumente de urmărire, statistici detaliate și suport pentru gestionarea campaniilor, făcând procesul mai transparent și mai eficient pentru toate părțile implicate. Marketingul afiliat este, de asemenea, o strategie foarte flexibilă, adaptabilă la diverse tipuri de afaceri și domenii. Fie că este vorba de comerț electronic, servicii financiare, turism sau software, acest tip de marketing poate fi personalizat pentru a se potrivi nevoilor și obiectivelor specifice ale fiecărei industrii. În concluzie, marketingul afiliat reprezintă o metodă eficientă și profitabilă de a crește vânzările și de a extinde reach-ul unei companii, în timp ce oferă afiliaților șansa de a câștiga venituri pasive prin promovarea produselor și serviciilor în care cred. Cu o strategie bine pusă la punct și parteneri de încredere, marketingul afiliat poate deveni un pilon important al oricărei campanii de marketing digital.